2, 3, 4, 5, 6. Te bași pe sub mine. Așa. Și sări. 2. Te bași pe sub mine. Așa. Și sări. 2. Așa. Și tu alege o notă, da? În notă uscat și avem hop, hop. Unul aleargă. Nu te prind? Da. Și acum fac genuflexiuni cu tine, aici. Și avem 1, 2, 3, 4. Pe linie, împătrățică, pe linie. Așa. Foarte bine, bate palma. Spate. 2, 3, 4. A fost foarte bine, bravo. Bate palma. Hai înapoi. Și hop, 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 hop. Bravo. Ia să vedem, poți să faci așa ca mine? Poți să mergi pe linie? Doar pe linia asta poți să mergi? Ia să vedem. Ai putut, bravo, bate palma. Da, așa poți să faci? Uite, tu stai acolo, eu stau aici. Și eu vreau pe ăsta. Mai bine. Și uite ce fac eu. Sar o dată aici. Ia să vedem, poți să faci așa până la 10, cum fac eu? Da. Ia să vedem. 1, 2. Păi nu, trebuie să facem amândoi cu așa. 1, 2, 3 și. 1, 2, 3, 4, 5 și. Bravo. Mai două. Hai, și. Și. Ultima. Așa, vei. Ia deschide gura să dacă poți să fac eu. Să luăm gura. Ia. Ai deschis gura? Hai.